Salutare, prieteni! În acest videoclip vă voi arăta cum tăiem rozmarinul pentru a menține mereu planta sănătoasă și cum putem să o înmulțim din tăieri. Rozmarinul este o plantă perenă aromatică de origine mediteraneană cu foarte multe beneficii pentru organism și care este foarte ușor de cultivat. Însă, este foarte important să o îngrijim și să o tăiem la momentul potrivit pentru a avea o plantă viguroasă și sănătoasă. Cea mai indicată perioadă pentru a efectua tăierea rozmarinului este ori primăvara, ori la sfârșitul verii. Important este să efectuăm tăierea cu minim 6 săptămâni până la primul îngheț. Eu nu am tăiat rozmarinul în această primăvară, așa că îl voi tăia acum, la sfârșitul verii. Este foarte important, atunci când efectuăm tăierea, să tăiem mereu partea de sus a plantei și nu partea de jos a rozmarinului, unde este partea lemnoasă, deoarece, dacă tăiem partea lemnoasă, unde nu găsim frunze și ramuri laterale, planta va înceta să mai crească, se va usca și va muri. Trebuie să tăiem aproximativ un sfert sau mai puțin din lungimea ramurii, lăsând mereu aceste rămurele laterale care vor crește la rândul lor. Vedeți că sunt foarte multe aici. Câteva sunt foarte mici, iar altele sunt deja mai mari. Făcând mereu aceste tăieri în partea superioară, vom stimula mereu creșterea de noi ramuri și frunze în partea inferioară, având mereu o plantă bogată, fără ramuri goale la bază. Este bine să nu efectuăm dintr-o dată o tăiere importantă, mai mult de jumate de exemplu, deoarece planta va avea de suferit. Mai bine tăiem un sfert din ramură, iar în primăvară sau la sfârșitul verii mai efectuăm încă o tăiere. Ce facem cu toate ramurile și rămurele de rozmarin tăiate? Le putem pune la uscat și să le păstrăm ca și condiment pentru cartofi la cuptor sau carne, atunci când gătim, sau putem să le folosim pentru a genera noi plante de rozmarin. Tot ce trebuie să facem este să folosim acest butaș, să-i curățăm de frunzele de la bază pentru a ușura încolțirea și să-i punem în apă. Odată ce s-au format rădăcinile, îi punem într-un ghiveci cu pământ la soare sau direct în grădină. Atât de simplu. Dacă v-a plăcut acest videoclip și doriți să vedeți și alte videoclipuri interesante ca acesta, dați click pe videoclipul următor și nu uitați să dați like, să vă abonați la canal și să apăsați clopoțelul. Vă mulțumesc!